Plouă cu dezamăgiri, umbrela e mult prea mică, nu am unde să mă adăpostesc. Bisericile sunt pline, icoanele tăcut lăcrimează. Doar eu, speriat, plutesc, fără să știu unde voi ajunge. Plouă cu dezamăgiri în sufletul meu și în lacrima amară mă ascund nedumerit, neînțelegând de unde atâta durere. Și totuși, ce puternică este iubirea!